Într-un câmp violet care se întinde până la orizont, o adiere trece peste mătăsurile florilor, un val de liniște. Acel parfum fin, metalic și cald are puterea de a opri respirația și graba unei zile. Lavanda nu e doar o floare frumoasă, e o memorie olfactivă, o tradiție a băilor și a pernelor cu miros și o plantă cu mari valențe terapeutice. În acest episod descoperim cum parfumul se transformă în terapie, ce compuși îi dau forța și cum folosim lavanda în siguranță, pe piele, în ceai sau în ulei. Lavanda face parte din familia Lamiaceae. Speciile frecvent folosite sunt lavanda adevărată, lavanda hibrid și lavanda spaniolă. Denumirea populară a lavandei este levănțică de grădină, originară din regiunile mediteraniene, astăzi cultivată în toată Europa, America de Nord și Australia. Lavanda este un arbust mic, peren, cu tulpini lemnoase și frunze înguste argintii-verzui. Florile sunt grupate în spicuri terminali de violet, mov sau roz, cu parfum intens. Uleiurile volatile se găsesc atât în flori cât și în frunze, dar concentrația și compoziția diferă. Florile sunt bogate în linalol și acetat de linalil, iar frunzele au mai mult camfor, ceea ce le face amare și iritante dacă se folosesc la ceai. Deși frunzele nu sunt toxice, ele nu sunt recomandate pentru ceai. Doar florile oferă aroma și beneficiile calmante. În plus, frunzele se confundă adesea cu rozmarinul, iar consumul lor poate provoca greață sau disconfort digestiv. Lavanda preferă solurile bine drenate, nisipoase sau calcaroase și mult soare. Cele mai faimoase câmpuri vin din Provence, dar planta se cultivă și în România, America, Australia și alte regiuni temperate. Rezistă la secetă și temperaturi scăzute nocturne, iar succesul culturii depinde de aerisire bună și sol neutru spre alcalin. Părțile folosite ale lavandei sunt florile, spicurile florale și uneori, mai rar, frunzele. Ea se recoltează în plină floare dimineața după rouă, când uleiul esențial atinge concentrația optimă. Modul de recoltare a lavandei este prin tăierea spicurilor florale cu foarfeca sau secerătoarea manuală. Se strâng rapid pentru a nu pierde esențele volatile. Se usucă în strat subțire, la umbră și aerisire bună, într-un uscător la temperaturi scăzute, mai mici de 40 de grade. Florile uscate se păstrează în săculeți sau în borcane opace, ferite de lumină și umiditate. Uleiul esențial se păstrează în sticluțe închise, la culoare, ferite căldură. Lavanda conține uleiuri volatile, flavonoide, taninuri și triterpene. Profilul chimic variază după specie și condițiile de cultură, influențând aroma și efectele terapeutice. Lavanda este una dintre cele mai versatile plante aromatice, cu efecte validate clinic și tradițional. Este anxiolitic și sedativ ușor, adică reduce anxietatea, încurajează somnul și relaxarea prin inhalare sau administrare orală a unor preparate standardizate. Calmant nervos, adică induce relaxare musculară și reduce tensiunea. Analgezic local ușor și antispasmodic, folosit în masaje pentru dureri musculare și cefalee tensională. Antiseptic și cicatrizant local, uleiul diluat și uleiurile macerate aplicate pe răni ușoare favorizează vindecarea. Antimicrobian
și antifungic moderat. Streptococi, stafilococi și anumite ciuperci sunt sensibile la uleiurile volatile în teste de laborator. Digestiv blând. Infuzia poate ajuta disconfortul gastric legat de stres. Aromaterapie și îmbunătățirea stării de spirit. Parfumul acționează asupra sistemului limbic, influențând somnul și starea emoțională. Forme și moduri de administrare ale lavandei. Infuzie sau ceai. O linguriță de flori uscate la 250 de ml de apă fierbinte, infuzate 7-10 minute, 1-2 cămi pe zi pentru relaxare, timp de 7-21 de zile sau după necesitate. Inhalare sau aromaterapie. 2-4 picături de ulei esențial pe un difuzor sau pe un șervețel, timp de 10-30 de minute, potrivit înainte de somn, seara, zilnic, până la obținerea efectului. Ulei esențial pentru uz extern, diluat 1-3% în ulei purtător, de exemplu 6-18 picături la 10 ml de ulei de măsline, pentru masaje, comprese sau baie în care se pun câteva picături. Nu se folosește nici diluat pe piele. Ulei macerat. Florile proaspete puse la macerat în ulei vegetal 2-3 săptămâni. Este folosit pentru piele sensibilă și unguiente. Tinctură. Uneori preparată în proporție de 1:5 sau 1:10, însă este mai puțin folosită decât uleiul esențial. Tinctura poate fi folosită pentru anxietate, dar cu precauție. Baie. 5-10 picături de ulei esențial diluate în săpun sau în emulsie pentru baie. Este relaxant. Perne aromatice sau săculeți. Florile uscate păstrate în săculeți pentru lenjerii și dulapuri. Capsule de ulei standardizat. În doze de 80 sau 160 de mg pe zi, doze prescrise depind de produsul standardizat și în funcție de recomandări. Durata curii pentru anxietate 4-12 săptămâni. Efectele apar treptat. Orice utilizare orală pe termen lung trebuie supravegheată medical. Asocieri benefice ale lavandei. Cu tei și roiniță amplifică efectul sedativ. Este ideal pentru insomnia ușoară. Cu mușețel, combinație excelentă pentru calm digestiv și piele sensibilă. Cu rozmarin în amestec aromatic, combinație pentru claritate mentală și stimulare ușoară. Cu uleiuri vegetale emoliente, arnică macerat și călbenele, pentru unguiente de masaj. Interacțiunile non-benefice ale lavandei cu alte plante. Cu plante sedative puternice, cum ar fi valeriana, hameiul, pasiflora. Este o combinație care poate duce la sedare excesivă. Atenție la activități ce necesită vigilență, cum ar fi conducere și operarea de utilaje. Cu plante stimulante, cum ar fi ghimbirul, ginsengul, în combinații pentru somn, poate reduce eficacitatea sedativă dacă se iau simultan la ore inadecvate. Cu plante care pot irita pielea, cum ar fi unele esențe de rozmarin puternic, ulei de cimbru. În combinație, acestea, fără un test de toleranță, poate crește riscul de iritație. În general, lavanda este bine tolerată în forme topice, diluate și în infuzii. Uleiul esențial nu se administrează nici diluat pe piele, dă risc de iritație sau sensibilizare.
Persoanele cu piele foarte sensibilă trebuie să testeze cu diluții foarte mici înainte. Utilizarea prelungită la copii a uleiurilor aromatice poate avea efecte endocrine. Aceste cazuri sunt foarte rare, dar merită atenție la aplicarea acestora la copiii mici. În sarcină și alăptare se recomandă prudență și evitarea administrării orale a uleiurilor esențiale și limitarea utilizării topice. Supradozare. Aplicarea externă în exces dă iritație locală, eritem, chiar dermatită de contact. Ingestie de ulei concentrat dă greață, vărsături, diaree, amețeală. Administrarea internă a uleiului esențial trebuie făcută doar cu supraveghere specializată. Aromaterapie excesivă dă dureri de cap, stare de amețeală, greață la persoanele sensibile. Lavanda nu se recomandă la sugari. Aplicațiile topice extinse fără consult pediatric. În sarcină, cu precauție, este de evitat administrarea capsulelor pe cale orală fără aviz. A persoanelor cu antecedente de hipersensibilitate la plante din familia Lamiaceae, cum sunt menta, busuiocul, pot exista reacții încrucișate. Interacțiuni medicamentoase ale lavandei cu sedativele, potențarea efectului sedativ, atenție la dozare și evitarea combinării fără consult medical, cu antidepresive, în special cele care influențează sistemul nervos central, teoretic potențial de interacțiune prin efect sedativ, sau modificarea stării, cu antihipertensivele. Dacă lavanda induce o scădere modestă a tensiunii, ar putea ei avea un efect aditiv. Metabolism medicamentos. Se recomandă prudență în combinație cu anticoagulante, anticonvulsive și se recomandă consult medical. În medicina tradițională românească, lavanda era folosită de secole în spațiul românesc pentru perne, infuzii și băi destinate relaxării și alinării durerilor de cap. Florile uscate erau puse în pătuțuri și în dulapuri pentru a alunga molile și a aduce somn liniștit. Baia, cu infuzie de lavandă, era un remediu popular pentru nevralgii și pentru a calma starea de nervi. Când seara coboară, lavanda își revarsă parfumul care liniștește, o chimie care eliberează tensiunea și o floare care atinge firul fragil dintre minte și somn. Folosită cu respect și măsură, lavanda ne amintește că vindecarea începe uneori cu o respirație adâncă.